Oamenii care și-au petrecut duminica în sânul naturii au avut grijă să închirieze din timp foișoare. În teritoriu avem foișoare, teren de joacă pentru copii, activăm de la 10 dimineața până la 10 seara. Am făcut dezinfecție împotriva țânțarelor, adică nu avem insecte nici căpușe. Сегодня погода радует, и я думаю, что люди, которые приехали сегодня сюда, тоже не пожалели об этом. Супер, апа файна, натура и фрумоса. Cred că e sânul unicul loc unde se poate combina grătarul cu bazinul. Мы очень довольны тем, как здесь все обустроено. Здесь тенек и не жарко, а там можно позагорать. Поэтому мы в восторге. Хорошее место. Și copiii au avut parte de multă distracție. Unii au ales să-și serbeze ziua de naștere la iarbă verde. Pentru a închiria un foișor, oamenii au plătit de la 400 la 1000 de lei. În preț intră și chiria mangalului, dar și lemne de foc.